în Radu Rusu și să jucăm un joculeț făcut de tipul ăla. Bă, sincer, jocurile care le fac ce tipul ăsta sunt foarte mișto și se numește jocul Bassam English pentru cei care vreți să-l jucați. Bine, în principal în toate adică în principal în descriere tot timpul ăsta jocul, deci da. Și da, vin vorba despre, tot dacă așa am adus vorba despre jocuri, țin minte că un anumit youtuber, nu vreau să-l zic aici, este că țin minte că n-a râs ideea că și tot zicea că eu bagă tot aceeași melodie într-un... Adică dacă știți, și dacă nu v-am zis, eu pe videoclipele cu jocuri horror, eu în principal bag aproape aceleași melodii. Care-i chestia? Ideea e că acea persoană habar n-are de YouTube. Habar n-are pentru că nu știi cât de greu să-ți bagi o melodie măcar într-un videoclip fără să-ți iei de autor și fără să stai pentru unii creatori care, bun, înainte să iei tu o melodie, zicem că pe YouTube și vrei să o bagi la timp pe canal, să ai ca într-un videoclip, gândiți-vă cât de greu e să bagi până atunci în videoclipul tău. Pentru că mulți creatori unor melodii direct drept de autor și ai șanse mai mult să-ți pierzi videoclipul respectiv. Deci da. Și una dintre ele este să vorbești cu creatorul, în principal cu el în sine, să-l întrebi dacă poți să utiliza melodia în videoclipul tău. Acum nu știu dacă prin e-mail, prin astea. Gândiți-vă cât de greu îți răspunde persoana respectivă. Deci, într-un fel este și eu la can minus, pentru că până stai tu, până îți dă la răspuns, e o bătaie de cap, sincer, adică trebuie să stai mult. Și eu cumva am găsit, sunt și unii creatori, cea mai mișto versiune este că aia care fac melodii, fac ambienturi, sunete, ceva de genul și nu depun cum să vă zic, nu te obligă să faci nimica. Și simplu e gratis melodia aia pentru tine. Gândiți-vă cât de nașpa e pentru mine. Și, persoana respectivă, am mai zis că nu știe, habar n-are de YouTube și chestii de genul. Că tu ca YouTuber poți să dai drept de autor dacă ai impresia că cineva îți folosește sau îți copii cumva, nu entitatea cumva, scuzați-mă, îți copii cumva contentul. Și da, nivelul ăsta, jocul ăsta are atâta, deci zona asta de aici, destul de interesant când nu ai ce interesant să vede. Zici că și într-un subsol de la cu lumini de alea becuri din alea sparte, mini sparte, care luminează destul de prost, nu că sparte. Și da, nivelul ăsta are cam atâta și dacă e și mai de aici, cumva jocul și creatorul ne-a lăsat să ieșim și din afară ca să vedem cum este făcut jocul și aici avem niște reprezentări, cum a evaluat, creatorul, cum a fost jocul ăsta în 2018, ca aici în 2018. Deci, uitați-vă, deci este manual asta pus, ok. Asta albăstrui. Destul de interesant. Și cumva asta era în 2018, cine zice creatorul. Și aici absolut nimica. Dar într-un fel este în 2018, ceva chiar arată și bine pentru de atunci, ok. Așa, și ne ducem pe aici. Și asta că e făcut în 2021, deci aproape 5 ani, adică nu e altceva. Și da, asta e versiunea cică din 2021, arată la că mai bună. Bine, poate nu s-a lucrat, scuzați-mă, poate nu s-a lucrat destul la zona asta respectivă. Și cam ăsta e jocul, pentru că cam mult n-are. Deci da. Bă, fraților, e destul de greu ca YouTuber să-ți cauți o melodie și să-ți adaugi și în videoclipul tău să nu-ți iei drept de autor, să nu-ți elimini persoana respectivă, pentru că dacă tu ai impresia că cineva îți copii sau îți ia cineva lucrarea sau ai impresia că se imită lucrarea ta, poți să-i dai drept de autor. Foarte ușor poți să faci asta. Deci e cea mai asta când vrei, dar gândiți-vă din spate că YouTube-ul, ca să-l convingi și să-i zici de ce ai impresia și de ce o copiat, îi ia destul de mult să-ți răspundă și destul de nașpa asta, că ia gândiți-vă că din spatele dreptului de autor care îl dai tu sunt și omiși ceva de oameni care au să faci ceva content ca lumea și nu să postezi destul de des, odată la o săptămână, două,
Am mai avut o discuție de genul și azi de așa pe afară cu mâini. Zona de asta cică afară. Dacă dau cumva mă chinui, dau zoom out-ul. Uite, și zona de afară arată la cât muncit. Da, ăsta e jocul. Destul de mișto așa camerele astea, dar în principal e destul de micuț. Deci da, cam atât pe acest episod, fraților. Eu am fost Radu Rusu și v-am lăsat.